crescători de porumbei din județul Ardita, cu rezultate în topul clasamentului județene. Este vorba de Kerepe Șarpa și Peter Jolt. Ei concurează în tandem sub numele de Peter și Kerepeș. Datorită faptului că amândoi au fost crescuți în străinătate, respectiv în Austria, nu știu să vorbească prea bine în limba română, deci din cauza asta eu îl traduc ceea ce o să spună ei despre istoria lor de columbofil. Deci nu este vorba de niște începători, că ei de fapt sunt columbofil de foarte multe vreme, numai că o bucată de vreme au trebuit să întrerupă activitatea columbofilă și ar început acum un an și ceva. Hată vinul lucrurilor, desmet matisul, șelenseg, kicsi orden bennük, vannak a kipek, hát a közép hosszú maraton, de inkább a maratoni kategória, ami inkább érdekel minket. Sajnálom. Hát tenyészgalomban most egy kicsit megszabadítottam, van 50 körül van. Versenygalomban az 30. 30-al indulok a tavaszon. Deci are un efectiv de 50 de porumbei de marcă și 30 de zburători, iar în ceea ce privește originea porumbeilor, este vorba de porumbei de Desmet Matis, Kip, cu o anumită infuzie de porumbei de Arden, ca și categorie de zboruri. Zboară la demi-fond-fond cu tendință către maraton. Február 15-én párosítunk, teljes özvegység, tojók és a hímek is repülnek, mindkettő, és... Bár lássák egymást, mit akar. Nem, abszolút. Tehát február 15. Február 15 kopás, de abszolút nem lássák. Deci zice că împerechează perechile la pe 15 februarie și zboară la văduvie totală, atât femeile cât și mascul doar. Înainte de a lansa, nu îl arată femeile la mascul. Mi a rönfrit terméket használjuk, versenytakarmányt adunk neki. Papernőtől vásároljuk a versenytakarmányt, hogy felkészítsük a verseny előtt. Mit adtuk? Verseny előtt. Valami speciális dolgot adtuk? A rönfrit terméket. Verseny után rekuperálni? Igen. Verseny után adtuk-e valamit? Csak a versenyprogramban megvannak a teljes program, azt jelenti, hogy egész évre a röntgenidet használjuk. Egész évre úgy a verseny közben, mint mikor le vannak járva a versenyek, mikor hazajönnek, ugyanazokkal várjuk, mikor készítsük fel, ugyanazokkal készítsük fel a galambokat. Deci folosesc produsele Rönfrind, atât înainte de lansare, cât și la întoarcere primesc porumbei produse Rönfrind, ca și rănire, dau tot așa mâncare de la sac, pe care îi cumpără de la un producător din Harghita, Popernu îl cheamă, el mestecă boabele. Fiocaknál 10 edzés általában, ezt meg szoktuk a verseny előtt csinálni. 20-tól 150 kilométerig, és 150 fiókát vagyok én személyesen, Zsolti 100-at körülbelül. És
versenyzünk, ameddig vannak az utak. 400-500 kilométerig, attól függ, meddig vannak az utak. Deci, amândoi las câte 150 respectiv 100 de pui, fac în jur de 10 antrenamente înainte de a începe concursurile, iar la concursurile cu pui particip la toate până când, până unde se fac concursurile cu asociația, până în 450, eventual 500, dacă ar fi, anul trecut n-am avut decât până 200 și ceva de kilometri. Alte selecții, valami más, vártok ki levelünk, amelyik nem jó, vagy valami ilyesmi. Alte kritérii, de selekció, no. Na, hát ez a galamb 10 hónapos volt, mikor repült. 10 hónaposon tudtam magát helyezni 100 kilométeren, 300-on, és három maratonba, ami azt jelenti, hogy Zsiláváról jött, Prágából és Berlinből. És akkor a galamb 10 hónapos volt. Eredete? Az eredete az Ardenszer-Selenz. Deci este vorba de unicul porumbel din județ care a reușit să facă în urma azi maraton tineret. N-avea deci avea decât 10 luni la vârsta, la data când au fost organizate concursurile respective. O zburat de la 100 de km până la 1200 km de la Berlin. Deci apogeul carierei lui a fost de la Jilava, Praga și Berlin, cele două, trei concursuri de maraton pe care au fost organizate în județul noi. Deci unde a participat județul nostru. Ca și origine, este vorba de un porumbel cu origine Schellens, ori Arden, iar părinții lui provin de la crescătorul Butko Ferenc din Austria. Crescător, de fapt, care a emigrat de la Cluj, în Austria. A fost renumit și aici. Ez a galamb Ernst Nebel. Hogy? Ernst Nebel. Ő származik, és 5000 galambú út első helyet nyert. A tét nagyanyja, a híres Zina, mitől annak a leánya Afrikába az 1 millió dolláros versenyt megnyerte. És 7 út, 6 helyezése van, és nem nálam született a galamb, de úgy kaptam, és nagyon jó lett ahhoz képest, hogy... Da. Deci, este un porumbel care n-a fost eclozat aici în crescătoria dânsului, a fost primit ca și pui de la crescătorul din Austria. Ca și origine, este strănepotul porumbelului Zina al lui Kopman, care un semifrate sau nepot de-a lui a avut locul unul, deci a câștigat $1,000,000 în Sud-Africa, iar porumbelul respectiv a avut locul unul din 5.000 de porumbei organizat concursul de la Mohora, împreună cu județele Covasna și Brașov.